Am copilărit în drumul taberei. Stăteam într-un bloc la etajul 10. Când eram copil, mama îmi povestea tot felul de povești inventate de ea special pentru mine, dar îmi și citea Iliada, Odiseea și Eneida. Ulise era eroul meu preferat, pentru că era cel mai deștept. Îl urmam în călătoriile lui fantastice și mă bucuram când scăpa din cele mai mari pericole. Mama mă lua mereu cu ea la muzeul de artă, unde lucra. Mă uitam fascinat la tot felul de tablouri. Dar mai cu seamă mă fascinau cele 2 armuri de samurai din colecția muzeului. Tare mult aș fi vrut să fiu și eu samurai. De foarte devreme mi-a plăcut să stau să ascult discuțiile oamenilor mari, iar prietenii lui tata chiar erau mari oameni. Noica, Steinhardt, Sergiu al George, Șerban Ciopulescu și atâția alții. O adevărată academie. Îmi dădeam cu părerea, arătam și eu ce știu, așa am ajuns să mă pasionez pentru filozofie, istorie și litere clasice. În decembrie 1989 am scăpat de dictatura comunistă, iar tata a fost câteva luni ambasador în Franța. Așa am plecat la Paris. Acolo am terminat liceul. Am pregătit concursul la faimoasa École Normale Supérieure. Este un concurs extrem de dificil. M-am ambiționat pentru că aveam deja nevastă și copil. Citeam de dimineața până seara. Stăteam la bibliotecă până îmi curgea sânge din nas. Până la urmă, am reușit. Am studiat filozofie la Sorbona și mi-am făcut doctoratul cu marele Pierre Manon. Am studiat și la München. Am predat în America, la Boston. Am plecat, am revenit. Paris, München, Boston, New York, Indiana, California și în sfârșit Berlin, unde am fost profesor. Dar, la fel ca Ulise în Odiseea, după lungi peregrinări m-am întors acasă. M-am întors în casa construită de bunicul meu. Tata a murit în 2005 și mi-a rămas în minte ce îmi spunea mereu. Dragul meu, tu profesor trebuie să fii. Ești făcut să predai. Casa din strada armenească e o casă plină de amintiri. În salon tronează portretul străbunicului meu, Mihail Paleologu, fruntaș conservator și prieten cu Eminescu. La botez am primit de la noi ca o piatră de pe Acropolă și de la Steinhardt un câine de jucărie pe care l-a numit Cato. Bastonul cu cap de câine din Fildeș a aparținut lui Teodor Paladi. Toate aceste amintiri mă întăresc în misiunea mea. Tu profesor trebuie să fii, cum spunea tata. În 2013 am început să țin cursuri în salonul casei Paleologu. Mi s-au alăturat și alți lectori, echipa casei a crescut și ea. Mii și mii de oameni au participat la cursurile noastre. Luând lumină unii de la alții, răspândim lumină în societate.